Pentru a vă înregistra portofelul, accesați site-ul oficial Bybit. Faceți click pe butonul de creare a contului. În fața de vise se va deschide un formular. Introduceți adresa de e-mail sau numărul de telefon valid. După completarea formularului, faceți click pe continuare. Introduceți codul de confirmare care a fost trimis la adresa de e-mail sau la numărul de telefon specificat. Apoi creați o parolă puternică. Utilizați o combinație de litere, cifre și caractere speciale. Felicitări! Contul DVS a fost creat cu succes. Dacă doriți, vă puteți confirma datele pentru a beneficia pe deplin de serviciul Bybit. Treceți la depunere. Specificați o metodă de plată convenabilă, suma și finalizați tranzacția. Gata! Acum puteți începe să jucați la Panther Casino. Vă dorim mult noroc și câștiguri mari!